Нет, не выслали, они сами скрылись из страны. Их преследование будет дальнейшее? В зависимости от обстоятельств и от собранных доказательств. Я хочу заверить, что все расследование будет на основе закона и на основе собранных А эти доказательств. задержанные 200 из каких национальностей? Граждан В данной ситуации Молдавии идет допрос этих лиц, изучение всех обстоятельств, в том числе и установление личности. Пока обобщенных данных нет. Jos comunistul! Jos comunistul! Și așa. Așa și le convine lor, dar n-arată așa și trebuie. Ei nu vreau libertate, ei vreau pe noi prețni. Eu nu înțeleg, deci să pusi tăbile astea. Noi n-avem șomegi, n-avem fugi, n-avem popoare. Znați că stiem de noi, stiem. Trimit copiii în alte țări să lucreze, să curăță toaletele, copiii cu studii trimit acolo. Dacă să minte la cap că e zbătut ca culeu la cap de poliție. Zbătuți ca culeu ca la cap de politică. Nu de politică, dar minciună. Minciuna și politica nu trebuie să o încălcim. Politica noi discutăm, ia că ne-am oprit aici și discutăm. Dar minciuna care o aud eu de 70 de ani, eu am 78, dar de 70 țin minte. Numai minciună. De atâta eu niciodată n-am să fiu de acord cu minciuna lor. Întrebarea de ea zice, babă, da și-ți trebuie? Și-ți trebuie ție? Babă m-a făcut toți că, da și-ți trebuie ție? Și tu vezi că pe ce ți-o pus pentru și zic, două picesi ne-ați pus, dați în două bonuri. A început să râd acolo, dar și nu ți-o dat 100 de lei afară. Zic, eu nu mă vând. Eu nu mă vând. A, nebune. Da, eu nu mă vând. La care secție ați fost? La care secție? La secție de la aeroport. Aeroport? Aeroport, da. Și așa că sunt multe cazuri și vă rog, domnul Voronin, să răspundă, care au fost din partea dumnealui. De ce s-au făcut așa greșeli? Dar spune că au stat acolo mulți observatori, mulți. Unde au fost ochii observatorilor? Unde au fost? Unde au fost ochii observatorilor când s-au pus două piciți pe pașaport și au votat pentru un bon? Comuniștii, da, au cumpărat voturile. Noi vă hrănim! Au tot poporul moldovnesc să adună! Uitați-vă, tot poporul! Toate intrările la oraș sunt închise! Nu dau voie la popor! Rușine! Rușine! Кирзамами Крословой, электронно